Gaspar din Darniș, Baltazar din Saba și Melchior din Arabia sunt cei 3 cercetători orientali ce efectuează o vizită oficială în țara noastră în aceste zile. Ei spun că au văzut în stele că pentru Israel se anunță vremuri prospere. Au adus cu ei și un proiect, numit Grupul Împărat, în care sunt specificate măsurile ce trebuie luate pentru o mai bună organizare a țării, atât la nivel central cât și la nivel local. Au ales localitatea Betlehem ca loc pentru experiment. Abia aștept să stau în fața sa, să mă închin lui, să gândesc tot ceea ce am făcut de multă vreme. Da, așteptăm cu nerăbdare să ajungem cât mai repede. Am venit să vedem pe acest copil, să ne închinăm lui și să-i oferim dare, celor ce ne-a făcut să presate inimile de bucurie. Noi venim dintr-o sărit, dintr-o țară foarte îndepărtată. Stăpâni de popoare răturnite în lume, de multă auzire de asta lume. O lumină mare, să ne pierde stea, ne învie pasă mai de masă. Multe zile sunt de când lucrăm, nu îndrăgesc să la dărăm, să ne închinăm foc, să dorim tot ceea ce ne dorința cea mare e ca să fie, aur și spină să le ferim, pentru că el și cât de multe și cu mare bucurie